Da, bună seara. O partidă dificilă, grea pentru noi, știam adversarul, cunoșteam forța adversarului. Craiova este o echipă, Universitatea Craiova este o echipă bună, cu jucători valoroși, jucători de echipă națională, dar ne-am dorit mult să reușim în această seară un joc bun, consistent. Din păcate nu am reușit ce ne-am propus. Prima repriză am făcut un joc modest. Craiova a avut trei situații mari, a fost acel penalti ratat, nu știu dacă a fost cu ușurință sau nu, chiar nu vreau să intru în detalii, dar am trecut cu bine peste prima repriză. Culmea este că în repriza a doua Craiova n-a mai avut ocazii mari de a marca. În schimb, am făcut o greșeală în minutul 60, o greșeală, zic eu, neforțată până la urmă, pentru că știam foarte bine ce fac cei de la Craiova, că Alex Crețu apare în careu, în zona lateral dreapta, cum atacă Craiova. Îl știu, l-am avut jucător la Poli Iași, îl cunosc foarte bine, ce potențial are, și le-am spus băieților, am discutat foarte mult pe acest subiect, dar n-am reușit să-l blocăm, n-am făcut marcaj la acea fază. Am încercat să echilibrăm jocul, am pasat mai bine, repriza a doua am ținut mai mult de minge, dar nu ne-am creat situații clare de a marca. În prima repriză am avut două situații mari, o ocazie mare la Filip, acolo când a dat peste Lazar, de a trecut mingea și pe lângă poartă, putea să înscrie. Și a mai fost acea ocazie, o fază periculoasă, zic eu, putea să se transforme în gol al lui șutul lui Ovidiu Bic. Eu l-am văzut aproape după bancă, nu știu dacă nu mă înșel. În rest, una peste alta, nu știu dacă puteam să emitem mai multe pretenții, chiar dacă mi-aș fi dorit să nu pierdem în această seară. Dar ăsta este fotbal. La final, nu, am fost, o să am o discuție, da, o să vorbesc cu el. M-au întrebat acum la flash-uri colegii dumneavoastră dacă a fost vreo regie, ceva, dacă am, nu, absolut nimic, chiar nu am discutat nimic înainte, deci nu a fost programat absolut nimic, dacă la asta vă referiți. Da. Probabil a apărut frustrarea, era ultimul minut, nu știu, chiar nu știu ce să zic. O să vorbesc cu el. Alex este un jucător cerebral, un jucător care își vede de treaba lui și un profesionist. Dar a făcut o greșeală, poftim? Păi trebuia să le iau eu la Alexandria ca să joace. Prima dată. Dacă îl luam eu, jucă. Păi, na, fără cuvinte, ce să spun, totdeauna vin cu mare plăcere aici, pot să spun, o viață aici, am jucat, am crescut la clubul ăsta, la Universitatea Craiova, sunt de mic aici, ok, am început fotbalul la școala sportivă, la clubul sportiv școlar, ca mulți alți jucători ai Universității Craiova, dar până la urmă aici m-am consacrat, niciodată nu o să reneg originile, nu? Eu sunt oltean din bunici, din străbunici, așa că la mine nu este noutate. Vin cu mare plăcere și am spus întotdeauna, îmi face mare plăcere să vin la Craiova, din păcate sunt doar adversar. Nu. A, posibil, dar acum, da, nu vreau să le iau din merite celor de la Craiova, dar putea să se întâmple orice în momentul când se termină o partidă 1-0. Da? Se poate întâmpla orice. Poate să-ți marcheze adversarul și spre final. Au fost puși în gardă. Toate echipele sunt puse în gardă, că ați văzut și dumneavoastră ce rezultate sunt. Echipele care sunt mai jos în clasament câștigă contra primelor. Se poate întâmpla orice. Deci campionatul este foarte echilibrat. Nu sunt așa niște echipe de o valoare extraordinară și pot câștiga. Noi am jucat contra unor echipe foarte bune, cu 5 partide foarte dificile și știți foarte bine ce s-a întâmplat. Am jucat 2 jocuri în 4 zile cu campioana ultimelor 5 ediții și am făcut 1-1 într-un joc și cel de-al doilea, din punctul meu de vedere, tot 1-1 a fost, dar s-a terminat 2-1 pe tabelă, dar asta este. N-au putut, au avut și-au dorit, cu siguranță și-au dorit lucrul ăsta,
Am încercat să jucăm altceva, ne-am dorit să jucăm altceva, din păcate n-am putut în aceste seri. Nu. Nu. Îmi doream să câștig, dar cum a decurs jocul, noi nu am fost foarte periculoși, nu ne-am creat multe situații de a marca. Probabil, dacă se termina la egalitate, eram mulțumit. Dar nu am pregătit jocul să ne apărăm, să așteptăm pe cei de la Craiova. Nu am reușit ce ne-am propus, am încercat și ne-am dorit să facem pressing. Asta am vrut să jucăm astăzi, dar nu am putut. Am văzut jocul, dar ok, au pierdut cu 5-0 astăzi, dar va fi un joc greu, dificil, pentru că și cei de la FC Argeș se vor mobiliza, vin după această înfrângere grea pentru ei, dar sincer nu mă interesează ce vor face cei de la FC Argeș, pe mine mă interesează foarte tare ce vom face noi, dacă ne vom recupera jucătorii pe care avem accidentați și nu am căutat niciodată alibiuri și nu caut alibiuri, dar ne-au lipsit Romario Pirez, Vlădoiu, care știți bine, avem înțelegerea cu cei de la Craiova să nu joace contra lor, Eli Fernandez, jucători importanți pentru noi, iar când lipsesc trei jucători importanți, sigur, este destul de dificil. Nu avem un lot așa foarte stufos, avem un lot, zic eu, normal pentru noi ce reprezentăm în acest moment, chiar dacă Universitatea Cluj reprezintă un nume important în fotbalul românesc. Era la 3 puncte de FCSB-ul și de loc 8. E adevărat. Îmi doream să câștigăm și îmi doresc la fiecare joc să câștigăm, dar întâlnim și adversari. Din păcate și adversarii își doresc același lucru. Nu vreau să dau verdicte, sunt echipe bune, se vor bate la campionat. Eu mi-aș dori să mă bat la campionat cu echipa mea, dar nu știu dacă pot. Care rămâne obiectivul la Universitate? Obiectivele sunt clare. De când am venit, discuțiile pe care le-am avut încă, de la prima întâlnire, să avem obiective clare. Primul an să rămânem în prima ligă, în al doilea an să intrăm în play-off. Și automat mi se prelungește și contractul. Deci, sunt niște etape care trebuie. Dacă voi putea și jucătorii respectivi își vor dori, care vor pleca de la Craiova, vor dori să vină la Cluj, cu siguranță. Dar, în primul rând, trebuie să îi doresc eu, trebuie să își dorească și ei. Nu, surprinzătoare, toate sunt plăcute. M-am întâlnit cu prieteni și îmi face plăcere totdeauna. Am spus, totdeauna vin cu mare plăcere la Craiova. Da, m-am întâlnit cu el înainte de meci. Da, a trecut să mă salute. Ce vă mulțumesc. O seară frumoasă. Mulțumesc mult.